Salutare tuturor! Dacă te uiți la via aceasta, parcă nu ai stropi-o. Și totuși acum este momentul. Pentru că dacă mai așteptăm câteva zile, este posibil ca bolile să nu le mai putem combate. Rămâneți alături de mine până la sfârșit și vă voi spune rostul acestui tratament, care sunt substanțele pe care le folosim, ce doze folosim astfel încât să nu ardem frunzele tinere ale viei și când și cum facem acest tratament. Suntem în faza în care lăstarul are 10-15 cm. Via este extrem de vulnerabilă, frunza este tânără, țesutul nu este matur, iar apărarea naturală a plantei este foarte redusă. Aici încep infecțiile. Chiar dacă nu se văd, aici încep infecțiile. La acest moment în vie ne asigurăm împotriva a două boli, mana și făinarea. Mana viței de vie este o boală provocată de un agent patogen din familia Oomycete. Plasmopara viticola se numește și este asemănătoare ciupercilor, fungilor. De aceea o să vedeți că o tratăm tot la fel, o combatem tot la fel cu fungicide. Apare în condiții de umezeală excesivă, de ploi excesive, de rouă multă și se manifestă la început cu o pată gălbuie uleioasă pe frunză. Mai apoi, pe dosul frunzei apare un puf albicios. Practic, mana viței de vie se confirmă după puful albicios de pe spatele frunzei. Dacă boala nu este tratată la timp, nu este combătută la timp, ea avansează destul de repede, astfel încât afectează frunza întreagă, lăstarul, frunza se usucă, lăstarul la fel și într-un timp destul de scurt se instalează în strugure. Pentru mană folosesc un fungicid complex. Este un fungicid care acționează sistemic și la contact, deci acționează atât în interiorul plantei cât și la exterior ca și substanță de contact. Folosesc un dozaj de 30 de grame la 10 litri de apă, ca și referință o lingură rasă de praf, înseamnă aproximativ 15-20 de grame. Este indicat totuși să cântăriți înainte. Făinarea este o boală provocată de o ciupercă, deci este o boală fungică, ciuperca se numește Erisife necator. Spre o deosebire de mană, la făinare nu trebuie să avem condiții deosebite de umiditate. Se dezvoltă și în mediul uscat, în mediul normal. La început apare ca un praf pe fața frunzei, ca mai apoi să se dezvolte și să pătrundă în lăstar, afectând ulterior și strugurele. Deci, ca să reținem, mana o vedem pe dosul frunzei ca un puf albicios, făinarea pe fața frunzei ca o pulbere albă. În ceea ce privește insectele, la acest moment în vița de vie, nu există presiune deosebită. Însă, dacă aveți un istoric dinainte, dacă în perioada din trecut ați avut atac de insecte în vița de vie, atunci puteți folosi un insecticid acum. Repet, doar dacă este cazul. Pentru făinare folosesc un fungicid sistemic, Topaz 100 EC, cu un dozaj de 2 ml la o găleată de 10 litri cu apă. Cele două fungicide sunt compatibile, așa că se pot amesteca într-un singur rezervor de atomizor. Trebuie să avem mare atenție la dozaj. O depășire a dozajului creează riscul de fitotoxicitate. De asemenea, stropirea trebuie să fie uniformă, astfel încât să îmbrace ambele fețe ale frunzei, să avem protecție pe ambele fețe. Și, evident, trebuie să respectate condițiile generale pentru un stropit, adică să stropim dimineața de vreme sau după amiază, să nu avem o temperatură mai mare de 20 de grade Celsius, să nu plouă, să nu bată vântul, condițiile normale de stropit. Ce urmărim cu acest tratament? 3 lucruri. În primul rând, protecția frunzei tinere. În al doilea rând,
blocarea infecțiilor, posibilelor infecții încă de la începutul sezonului și, în ultimul rând, menținerea unei plante sănătoase. Practic, acest tratament nu este cel mai important în întreg sezonul viței de vie, dar, așa cum într-o zi sunt mai multe momente, toate la rândul lor au importanța lor. Răsăritul are importanța lui, apusul la fel are importanța lui, la fel și în vie, la acest moment, stropitul la lăstar cuprins între 10 și 15 cm are importanța sa. Dacă vă sunt utile aceste filme bazate pe experiența mea reală din gospodărie, vă rog să nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube Fantastica Viață de la Țară. Și mai departe, un comentariu mi-ar face foarte mult bine să pot duce acest proiect mai departe. Până la tutorialul următor, vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bogat.